Cu aproape 20.000 de medici plecați din România în ultimii 9 ani, sistemul sanitar de stat începe să dea rateuri grave. De pildă, secția de pediatrie a Spitalului din Rădăuți, județul Suceava, s-a închis după ce singurii doi doctori care lucrează acolo au intrat în concediu de sărbători. Uluitor este că directorul s-a temut să-i împiedice de teamă că își vor da demisia. În tot acest timp, cel mai apropiat spital care îi poate trata pe micii pacienți este la 40 de kilometri departare. Deci este ușa închisă până se deschide secția. În secția de pediatrie a spitalului din Rădăuți sunt tratați în medie în fiecare lună 200 de copii. În mod normal, de pacienți ar trebui să se îngrijească 4 medici, dar unitatea medicală are numai 2, pentru că alții nu au vrut să vină să lucreze aici. De 4 zile, situația a devenit dramatică. Cei doi pediatri au intrat în concediu de sărbători, iar secția s-a închis. Singura șansă pentru copiii bolnavi a rămas acum spitalul de la Suceava, aflat la 40 de kilometri depărtare. Trebuie duci direct la Suceava, că altfel doar nu poți stai cu copilul să-ți moară acasă pentru că lor le s-a închis pediatria. E foarte riscant pentru că este aproape o oră de mers cu mașina până la Suceava. Nu-i cum ai arunca un băț și ai ajuns la Suceava. Situația nu le convine nici medicilor și asistentelor de la urgențe. Ei sunt cei care trebuie să le explice părinților că spitalul nu le poate trata copiii dacă sunt în stare gravă. Sunt mulți copii care vin foarte mulți copii. Mulți noaptea cu copiii sau care sunt? Noaptea vine de și câte 3-4 odată. De copilaș cu capul metropolit am avut. Atât. Câți pacienți ați trimis la Suceava? Un pacient, un copilaș. Conducerea spitalului susține că a încercat să-i convingă pe cei doi pediatri să nu își ia concediu în același timp, dar s-a lovit de un refuz. Directorul spune că dacă nu le-ar fi aprobat zilele libere, doctorii și-ar fi dat demisia. I-am invitat la discuții, ca urmare a discuțiilor a reieșit că cererile lor sunt motivate, mai mult pe surmenarea care a intervenit, având în vedere faptul că de aproximativ 5 ani de zile sunt singurii medici titulari ai secției de pediatrie. Ca să nu închidă secția de pediatrie, conducerea spitalului din Rădăuți a cerut ajutor unității medicale din Suceava și Direcției de Sănătate Publică, dar nu s-a găsit niciun medic care să-i înlocuiască pe cei plecați în concediu. Secția va rămâne închisă până pe 6 mai. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.